Aș vrea să citesc acest necrolog care, uitați-vă ce înseamnă viața unui om sau a doi oameni. Este doar o pagină. Omul lui Dumnezeu Moise spunea, vedeți cum ni se duc anii vieții ca un sunet. Trece repede și zburăm. Și dacă este să ne calculăm fiecare viața, spune că cei mai tari se ridică până la 80 de ani. Dacă stau și mă gândesc funcție de ce spune omul lui Dumnezeu, am 52 de ani și mulțumesc, la fel vă doresc, însă mă gândesc că nu mai am mult până la 80 de ani. Dacă ajung la 80 de ani. Dar cine îmi garantează că ajung la 80 de ani? Fiecare putem să ne calculăm viața în felul acesta și să vedem cât de repede trecem. Pentru că noi nu suntem stăpâni asupra timpului, asupra vieții, asupra pământului, asupra circumstanțelor. Stăpânul este unul singur, Dumnezeu. Aș vrea să vă citesc aceste cuvinte care le-am primit din partea familiei, în care se spune așa. Domnul spune, vegheați și rugați-vă, că nu știți ziua și ceasul când va veni Fiul omului. Matei 25:13. În urma plecării în veșnicie a celor care au fost părinți, care au fost bunici, care au fost frați, care au fost surori de credință, rămân în urmă 6 copii. Andrei de 25 de ani, Andrada de 24 de ani, Timotei 23 de ani, Natanael 21 de ani, Denis 19 ani și Jessica de 10 ani. Cu inimile zdrobite, pentru care de astăzi viața începe de la zero, învățând să trăiască cu lipsa celor care au fost mai minunați și dedicați părinți, Marius și Monica Rezmivești, în vârstă de 45 de ani fiecare. Durerea este mult prea adâncă pentru a putea fi exprimată în cuvinte. Au rămas în urmă și două surori, Narcisa și Naomi, și două nepoțele, Deborah și Rahela, pe care le-au iubit extraordinar de mult. Rămân în urmă părinții, Cornelia, Viorica și Vasile, și frații Radu, Rodica și Mircea, împreună cu surorile Laura, Mirela, Ileana și Lăcrimioara. Cred că nu există mai mare durere pentru părinți decât să-și conducă copiii la cimitir. Dar mă rog în aceste momente Dumnezeu să le mângâie inimile. Lasă în urmă rudele apropiate, prietenii, cunoștințele, colegii de serviciu, vecinii, frați și surori în Domnul, toți cei pe care i-am cunoscut și cu care au avut relații deosebite. Cu toți le vor duce lipsă, le vor simți absența și își vor aminti de ei de multe ori, suspinând în adâncul inimilor pentru că au pierdut pe cineva atât de drag. Ei au trăit cu folos. În întreg parcursul vieții lor pe acest pământ, am putut vedea mâna puternică a lui Dumnezeu care a fost cu ei la fiecare pas. Prin încercările și loviturile vieții, mereu și mereu, L-au avut pe Dumnezeu scut și sprijin pentru că au fost niște titani ai credinței și ai rugăciunii. În casa lor, ani de zile, au sacrificat totul pentru seri de rugăciune care Dumnezeu a lucrat cu mare putere pentru nespus de multe suflete. Apoi, cu ajutorul lui Dumnezeu, au construit o casă specială dedicată doar rugăciunii. Și credem cu tărie că Dumnezeu va lucra în continuare prin această lucrare minunată pe care ei au început-o. Au fost oameni cinstiți, mereu punând binele alături mai pe sus de binele lor și mereu au stat la dispoziția oricărui aveau nevoie de orice lucru. Au crescut cei 6 copii cu multă trudă și cu cea mai mare și profundă dragoste cu care poate iubi cineva. Din gura lor ieșeau mereu cuvintele Scripturii și faptele lor vrednice îi vor urma până în veșnicie. Au iubit extraordinar de mult și au fost iubiți extraordinar de mult și ne vor rămâne pe vecie în adâncul inimilor noastre, despărțindu-ne acum cu mult prea devreme. În aceste momente atât de grele, familiei, fraților, prietenilor, nu ne mai rămâne decât să ne rugăm și să le urmăm exemplul lor de trăire sfântă. Dragii mei, ca și creștini, noi nu spunem adio celor care pleacă, noi avem o speranță a revederii și le spunem la revedere.
Știu că vine ziua foarte curând, când împreună cu toți cei care au plecat, ne vom întâlni cu Iisus Hristos și cu toți cei dragi. Însă până atunci Dumnezeu să ne ajute să fim credincioși Lui. Noi rămânem în urmă. Nu știm cine va fi următorul. Dar gândește-te dacă Dumnezeu te cheamă la noapte. Tu ești mântuit? Unde-ți vei petrece veșnicia? În rai sau în iad? Pentru că odată ajuns în veșnicie, nu mai poți schimba locul din veșnicie. De aceea astăzi, cât auzi glasul Evangheliei, pocăiește-te și întoarce-te la Dumnezeu. Pocăința nu este o religie, cum cred cei mai mulți. Pocăința este o atitudine a inimii față de Dumnezeu. Și aș vrea Dumnezeu să ne dea tuturor puterea să ne pocăim în fiecare zi mai mult și mai mult. Pentru că nu știm clipa plecării.